Salutare lume proteica și bine ați venit la un nou video. Astăzi ne vom uita la BIF, un joc nelocalizat în limba română și jocul este de la Mushroom Gaming. Jocul BIF va fi în curând pe Kickstarter, deci aruncați o privire pe pagina lor de Kickstarter mai jos în descriere să fiți la curent cu tot ce se întâmplă. BIF este un microgame, așa se numește, având în vedere că are în componența sa doar 18 cărți. O să vedeți imediat când mergem la masă despre ce este vorba. Și vă rog să luați în considerare că am aici o copie pre-Kickstarter, deci s-ar putea până la sfârșitul campaniei unele lucruri să se mai modifice pe parcurs la joc. În BIF sunteți doi oponenți, adică dacă aveți o copie de BIF, sunteți doi oponenți care boxați și practic încercați să vedeți cine câștigă cele mai multe runde de box. Acela este câștigătorul jocului. Și dacă aveți mai multe copii de BIF, puteți atunci să jucați, să vă luptați, să spunem așa, sau să boxați mai mulți adversari în același timp. Dar o să mergem imediat la masă să vedem despre ce este vorba. Jocul, eu vorbesc acum despre o copie, cum avem și noi, este pentru doi jucători. Durează undeva la 10-15 minute partida și are un grad de dificultate sau vârstă recomandată de 8+. Cam atâta general despre BIF. Haideți să mergem la masă să vedem despre ce este vorba și apoi ne întoarcem aici cu niște concluzii. Haideți să vedem ce vine cu jocul BIF. Practic vine acest portofel sau plic, cum vreți să spuneți, în care puteți să țineți cărțile. Apoi vin două cărți cu scris, să spunem, cu informații pe ele și anume această carte de referință care vă arată ce număr sau respectiv ce valoare de carte puteți juca peste o altă carte. Deci o să vedeți imediat despre ce este vorba. Și aici aveți practic denumirile, deci practic înscris ce vedeți aici, deci puteți să folosiți asta pe margine ca să aveți ca punct de referință. Și aici aveți regulile jocului și zona de start, adică ringul luptei, cum spuneam, sunteți doi boxeri care boxați. Și apoi puneți acesta și facem și setup-ul imediat, puneți această carte în mijlocul mesei, fiecare jucător primește un pachet de cărți, în cazul nostru jucătorul moș și jucătorul verde, se amestecă în cărțile și fiecare jucător va trage două cărți. Ok? Și se uită la ele și va decide care din ele le va juca în ring și joacă, care sunt acțiunile unui jucător. Este practic un jucător joacă o carte, să spunem că jucăm cartea asta și trage o carte. Și atunci următorul jucător este la rând. Jocul se joacă de obicei în 12 runde. O să vă spun imediat când se pierde o rundă sau se poate face și egal. Și cine câștigă cele mai multe de acolo, câștigă jocul. Și întotdeauna începeți alternând rundele. De exemplu, dacă acum a început runda MOV, jucați să vedeți cine câștigă această rundă și apoi runda următoare o să fie începută de către verde. Și haideți să vedem cum se joacă mai anume. Deci, practic, mecanica este simplă. Aveți două cărți în mână, jucați o carte din mână și trageți să aveți iarăși două cărți. Important este însă ce puteți juca peste fiecare carte. Deci, dacă spunem că eram în verde acum și MOV a jucat 1. 1 poate să joace peste 0 și 1 și ringul este 0. 3, 2 poți să joci peste 0, 1 și 2. 3 poți să joci peste 0, 1, 2, 3. 0 poți să joci doar peste 0, 1 și 2. Un fel de blocaj. Acest semn, dacă l-aveți, poți să copiezi. Adică, practic, poți să joci peste 1 și este tot un 1, dar nu poți copia un semn de exclamare. Deci nu poți pune peste semnul de exclamare. Semnul de exclamare poți să-l joci doar peste 3 și semn de exclamare și dacă se pun două semne de exclamare unul după altul, toate cărțile de aici din mijloc se pun la o parte și lupta se continuă ca următoarea sau cartea peste care trebuie să se joace ceva fiind ringul. Haideți să ne uităm puțin la cărți să vedeți cum arată. Există două cărți de 1, două cărți de 2, o carte de 0, cum spuneam, o carte de 3, o carte aceasta care copiază 0, 1, 2, 3 și poate juca pe și un semn de exclamare. Deci astea sunt cărțile care fiecare jucător le are. Deci aici, practic, de acolo poți să stai și să numeri cărțile. Așa, și cum ziceam, când jucăm, avem două cărți în mână, jucăm o carte care este, așa, care este legală, să zicem că vrem să jucăm 2-ul, că 2-ul putem să jucăm peste 0 și următorul jucător este la rând. Următorul jucător are un 1 și un 3. Un 1 nu pot să joc peste 2, dar un 3 pot să joc, așa că trebuie să joc acest 3, ok, și trag o altă carte. Acum celălalt jucător a tras o altă carte, deci are două cărți în mână
și are un 0 și un 1. Un 0 poți să joc doar peste 0, 1, 2. Un 1 poți să joc doar peste 0, 1. Și este un 3 jos. Așa că MOV va pierde această rundă, având în vedere că nu poate să joace nicio carte peste acest 3. Peste 3 putea să joace MOV un alt 3, un copy din acesta sau un semn de exclamare. Și atunci, practic, verde are 1-0 la runde. Se reamestecă cărțile. Fiecare își primește cărțile înapoi, cărțile se reamestecă și practic iarăși se reamestecă, fiecare jucător va trage două cărți și începe de la început. Având în vedere, să zicem că MOV a început runda asta, runda următoare o începe verde. Și iarăși fiecare jucați o carte până când cineva nu poate să joace o carte și pierde acea rundă și celălalt jucător a câștigat acea rundă. Și tot așa țineți scor la runde și cine câștigă cele mai multe din 12 runde câștigă jocul. Ce se mai poate întâmpla? Se poate întâmpla să se potrivească foarte bine cărțile și să jucați până când nici unul din voi nu mai are nicio carte, nici de tras, nici de jucat din mână și atunci, practic, acea rundă se termină cu un egal. O notați ca și egal și continuați să jucați o altă iarăși, amestecați și începeți o nouă partidă. Și practic atunci puteți să vedeți, după 12 partide, atâtea au câștigat verde, atâtea au fost egal, atâtea au câștigat MOV, cine a câștigat cele mai multe, câștigă jocul. Acum, că ați văzut despre ce este vorba în jocul BIF, aștept întrebările, respectiv părerile voastre mai jos în comentarii. Din punctul meu de vedere, este un joc micuț, interesant, care merge repede, ați observat, foarte ușor de învățat. Trebuie să iei practic decizia ce faci cu cele două cărți. Este însă, are acel grad de strategie, să spunem, având în vedere, da, n-ai prea multe alegeri, deci ai două cărți din care poți să alegi, dar în același timp poți să te gândești puțin, ok, ce carte țin, ce ar putea să aibă adversarul, fiindcă știți ce cărți ar putea să aibă adversarul, având în vedere că toată lumea are același număr de 8 cărți și practic poate să urmărească ce s-a jucat până acum și să presupună ce ar putea să aibă adversarul și să joace o carte în așa fel încât să-i dea șanse mari să extragă o carte care poate tura viitoare să poată să joace o altă carte ca să câștige acea rundă. Deci foarte interesant acolo cum poți să mergi. Dar ideea este că este un joc micuț, este foarte, foarte portabil. Dați așa, ați văzut și la masă, foarte portabil. Puteți să-l băgați în buzunar, la pantalon sau oriunde. Merge foarte repede. Într-adevăr, se joacă doar în doi jucători, dar merge foarte repede și nu ocupă foarte mult spațiu pe masă. E practic îți trebuie un loc unde să pui cărțile care le joci și două locuri micuțe unde pui cărțile care le tragi și apoi cărțile care le ai în mână. Și cum spuneam, foarte ușor de învățat, merge foarte repede jocul. Deci este, să spunem așa, unul din jocurile acelea microgames, dar se știe, mai sunt jocuri ca Astrolopoli și așa mai departe, care sunt puzzle-uri mai, sau jocuri mai puțin mai complexe, să spunem. Aici BIF este un joc foarte simplu, merge foarte repede, este vorba de card play, puțină strategie acolo, decizie și numărat de cărți. Deci dacă căutați un joc rapid care puteți să-l scoateți oricând pe tren, pe mașină, pe absolut unde vreți voi, având în vedere că footprint-ul este foarte mic și se poate juca și la o bere și așa, deci nu este foarte mult acolo care trebuie să te gândești la strategie și așa, ci doar acel moment de decizie între cele două cărți și puțin numărat de cărți ca să știți ce ar putea să aibă adversarul, atunci recomand BIF, aruncați o privire pe pagina lor și campania lor de Kickstarter, aveți link, cum spuneam, către ea mai jos în descriere. Cam atâta, mulțumesc tuturor care mă susțineți, care mă urmăriți, nu uitați, dați un subscribe aici și un follow pe pagina ProTplays pe Facebook, să fiți la curent cu tot ce se întâmplă în cadrul ProTplays, mai jos și linkă de pagina de Patreon, dacă vreți să mă susțineți cu o donație în activitatea mea, vă uitați acolo, sunt diferite beneficii care le au donatorii și chiar niște content extra, dar aruncați o privire, vedeți despre ce este vorba. Cam atât încă o dată, mulțumesc, seară faină și ne vedem cu video următor. Ciao, ciao!